Hei, hei, hei! E timpul să plec din Seattle spre Vancouver și aici câteva imagini ce am făcut eu în Seattle, în prejurimile Seattle-ului și ne vedem în Vancouver. Interesant, interesant Seattle-ul. Că așa, ce să zicem, aici este salmonul la el acasă. Ta-dam! Și am ajuns în același loc unde am fost anul trecut, la oamenii mei de suflet. Și cândva trebuie să vă arăt, adică anul trecut aici era adevărat, mă bălăceam pe aici. Linda cred că s-a dus și ea să se bălăcească. Linda, unde ești? Uite cât de frumos este. Dar anul acesta, primăvara a venit târziu, vara și mai târziu. Am văzut că murile. Hei, Linda, te bagi în apă? Linda, te bagi în apă? Da, te bagi? Hai! Hai, du-te! Tu ai fost deja cu picioarele, așa? Hai, hai! Hai, sari în apă! Ce frumoasă ești! Ți-ai luat baie de zi? Linda! Vino încoace! Hai, vino încoace! În ce limbă vorbești tu? Engleză? Come here! Dacă tu la come here ai plecat? Vă ziceam eu, murile abia au început să înflorească. Nu cred că în 3 săptămâni vor fi, în august, cred că. Fetele. Da, bine, este și un băiat aici. Ce faceți voi? Ați făcut ouă? Să mergem să vedem ouăle? Ce frumoasă este cea albă. Cum este să trăiești la țară aici, în Seattle, în Washington State? Ori e diferită țara americană de țara românească? S-a luat una. Asta toate într-o zi. De ce te-a pus acolo? Mamă, de asta de... Și asta ce interesant. Ce culoare. Toate sunt diferite. Vezi că mai sunt și acolo, nu? Mai sunt. Da. De aici. Astea sunt de ieri? Da. Da? Așa de multe? Uite, un ou albastru. Ce spui? Vrei mângâiat? Mameroase. Tare gustoase sunt. Ce spui tu? Vrei și tu? Smeură? Dar ce gustoasă este. Chiar nu mi-aș fi dat seama că aici în Washington State se face așa bine fructele, legumele. Vă aduceți aminte când eram cu Nic pe aici și v-am zis, este statul merelor. Vin, se face vin, viță de vie, pere, ce mai este acolo? Cireșe, căpșuni. Da, și Washington State este foarte frumos. Cineva mi-a scris că îi place că zic, uite ce priveliște frumoasă! Priveliște! Da, poți să știi că... Da. E poarta spre Alaska. Îmi place foarte mult când este apa, drumul, copacii, pădurea, munții. Da, hello, hello, Leavenworth. Am ajuns în Germania americană.
Bine ați venit în Bavaria Americană! Bavarian Hotel, dar hotelul ca hotel, dar este un miros aici de mâncare, ceva mâncare cu sos specific. Suntem într-o poveste aici. Oare de ce stau oamenii ăștia în rând? Ca să mănânce? Atât este de interesant acest restaurant. Wow, ce peisaje frumoase! Cred că e timpul să merg în Europa. Nu știu, mi-a venit un gust așa să... Am prea stat aici prin America și poate să mergem în Europa, să mergem prin țările Baltice sau Slovacia, Cehia, Irlanda, Scoția, prin țările pe care n-am fost, nu le-am vizitat. Dar aici e incredibil de frumos. Unii oameni chiar au talent în scut. Uitați-vă ce de frumos! Fata din pădure. Sau fata primăvară, zâna primăvară. Iată și Bigfoot. Să ne oprim să facem cunoștință cu Bigfoot-ul din pădure din Washington State. Ce atmosferă pe aici, cât de frumos!
cred că este cel mai original Starbucks pe care l-am văzut aici în America. De zici că ești undeva în Europa, desigur, Bavaria, dar da, într-adevăr, wow. America impresionează așa, e de sus să mergi într-un stat în altul sau în interiorul unui stat și de fiecare dată vezi ceva nou, ceva diferit, ceva specific, ceva așa cum este America, surprinzătoare. Ziceam, cum să vii în berărie bavariană și să nu faci niște poze, imagini. Da. Toți au venit aici pentru o bere. Gust să văd care este. Asta este, cred că e cu fructe. Are amărăciune, are. Vreau să ghicesc care o să-ți placă cel mai mult. Asta? Ai gustat? Hai, gustă! A venit Natalia în natură și a zis că, vai de mine, ce flori acestea! Da, v-am zis, suntem la vară, primăvară aici. Ce frumoasă! Wow! Poate să rupem vreo două? Ce frumos este aici! Și cu soarele și a ieșit acum în lumina asta de vară. Și să nu uităm cereșele. But I don't have cash. That's all right. We take credit too. I'll teach you that. Hi, bye bye. Cam așa arată Costco. De când vroiam să vin să văd cum funcționează un magazin, de parcă zici că este într-un depozit. Păi, iată, cam așa. Trebuie să ai un membership, plătești o sumă oricare pe an și pe urmă vii aici și ai produse de la haine până la detergent și produse alimentare, o calitate mult mai bună și un preț mult mai ieftin decât în celelalte magazine. Nebunie acest golf club. I like it, it's a very cute one. Așa jucăm noi golf aici înainte de nuntă.
Care nu cunosc golful, uitați, aici este un par 3, adică ca să faci 0 trebuie să dai 3 lovituri și este considerat handicapul în 1. Deci este cel mai dificil sau cea mai dificilă gaură de aici. Right. Again. I can't even see it. Yeah. No, but they want to be on left side. Drăguț este aici. Se fac și evenimente de genul nunți, dar nunta noastră nu este aici. Dar este foarte, foarte frumos. Au făcut golful în stil pitoresc, cu căruță de pe timpuri și este multă apă, multe obstacole. Not so bad. Go, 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 go! Da, se vorbește mult cu mingea. Go! Oh! Gata, s-a terminat. Am jucat doar câteva găuri. Eu vreau 18 găuri. Eu sunt cea pasionată de golf. Și mult am jucat, foarte mult. Cred că vreo 13 ani. Am jucat și în diverse țări străine, peste mări și țări, în Vanuatu, Noua Caledonie, în Cambodia, în Vietnam, în Thailanda și tot așa. He's not Indian, not Native American, is he? I like his style. Look at this clothes. Ce frumos este aici. N-am reușit să vă arăt casa de aici unde au stat invitații nunții, dar vă arăt așa de departe. Aici ieri am făcut jacuzzi, acolo am stat
la rugul, la focul cu lemne și asta să vă arăt că m-am coborât aseară, nici nu știu pe unde m-am coborât și ne-am dus pe aici. Bine, fetele chiar s-au scăldat, eu am băgat doar picioarele. Wow, ce frumusețe! Interesant să vezi ceva noaptea și pe urmă ziua. Fata cu părul roz. Haideți să mergem la barbecue. Și da, așa este tradiția. A doua zi după nuntă este barbecue party.